Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras sau dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem situația în care te afli, care e problema, care e soluția, ce urmează, rezultatul final și surpriza. Hai să vedem, dragii mei, mesaje, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Ok, a început citirea. Văd aici un rege de cupe, un om sensibil, ușor influențabil, un om matur, ușor plictisit. Bun, avem pajul de cupe, regele de bâte. Regele ăsta de bâte aici are multe opțiuni, da? Are multe opțiuni sau este un rege de bâte care visează la o împărăteasă, deci o persoană care visează la ceva care e mai mult decât poate duce. Dar văd aici și faptul că te afli într-o nouă etapă din punct de vedere emoțional. O veste importantă de la un copil sau este vorba despre niște vești bune care au apărut sau care apar. E ca un moment de liniște, de pace, din ce văd eu aici. Momentan avem regele de cupe și eremitul. De aici cineva care parcă, nu știu, caută o soluție la o problemă medicală. O legătură văd cu zodia Fecioară, Pești, Rac, Scorpion. Văd multă stagnare, văd multă izolare, dar în același timp văd și foarte multă înțelepciune. Parcă e cineva care se uită foarte atent la toate detaliile și nu vrea să se arunce așa cu capul înainte într-o situație anume. Văd, e vorba de o relație de cuplu care a ajuns într-un punct în care, nu știu, nu mai poate continua sau lucrurile nu mai pot merge într-o anumită direcție. Care e problema? Problema e 5 de spade. Problema este că cineva aici își urmărește interesul și că profită de o poziție în care se află. Problema este o nedreptate pe care cineva a făcut-o sau pe care cineva o face. Poate să fie și un compromis aici. Ia să vedem noi. Despre ce e vorba? Ce e cu regele ăsta de cupe aici? E un rege de cupe, da, care se gândește la o întâlnire. Poate te-ai întâlnit recent cu omul ăsta. Da? Și eu știu, parcă merge la o instituție de stat sărăcăcioasă, într-un loc vechi. Poate se sfătuiește cu un bărbat matur, cineva care are o experiență de viață. Este o persoană care a pierdut multe lucruri la viața sa. E cineva care știe să aprecieze detaliile. De ce nu? Poate este vorba despre tăcerea unei persoane, dacă e să discutăm de falsitatea asta, e ca și cum cineva se simte vinovat aici, da? Pentru ceva ce a făcut sau pentru ceva ce n-a făcut, că eu nu văd acțiune, eu văd mai mult stagnare. Hai să vedem care e provocarea, da? Sau de ce se întâmplă povestea asta, ce e cu 5 de spade. Mesaje și căsătorie, da? Cineva, nu știu, nu vrea să se căsătorească, nu vrea ceva serios. Poate este o problemă într-un contract sau într-o înțelegere pe care ați făcut-o. Sau cineva nu vrea să vorbească despre ideea de familie, despre ideea de căsătorie, despre ideea de a avea ceva stabil, de a avea ceva serios. Dar uite, dacă ești o persoană singură, e ca și cum zici, băi, problema e că am fost neîndreptățit. Am mai vrut să mă mărit, am mai vrut să mă mai însor, dar nu au mers lucrurile. Bun, dar lăsați trecutul ăla în urmă. Învățați ce aveți de învățat de acolo și gata. Că dacă tot faci așa cu un cuțit așa într-o rană, normal că aia nu se mai vindecă niciodată. Un sfârșit sau cineva care tot zice, hai că închei contractul, închei colaborarea, închei prietenia, nu știu. Hai să vedem în continuare ce se întâmplă. Bun, dar hai să vedem soluția. Uite, soluția e 7 ăsta de bâte. Soluția e că cineva să acționeze. Cineva să aibă curajul, să ia atitudine. Cineva trebuie să aibă curajul aici să o facă pe liderul, pe șeful. Și aici ce înseamnă? Înseamnă și tu că poți să iei atitudine, că ești șeful vieții tale, șefa vieții tale. Acum, da.
ce decizii iei și cum conduci regatul în care stai, e treaba ta. Dar soluția este ca cineva să aibă curajul. Ce urmează? 4 de monede, 10 de bâte. O încăpățânare foarte mare, din nou e ideea de stagnare, doar că în viitorul apropiat văd eu că se vor aduna foarte multe lucruri în situația aceasta. Fie mult de muncă, poate e vorba de a te încăpățâna ca să faci ceva. Poate este vorba despre o relație de cuplu în care oamenii sunt încăpățânați. Cineva e posesiv, cineva nu vrea să renunțe la o situație anume. Nu? Hai să vedem. 4 de monede. Cineva nu vrea să plece dintr-un loc. Aici e o surpriză pe care o ai. Poate e o surpriză legată de o sumă de bani, de o casă. Poate pentru unii este vorba despre o problemă a cuiva, da? Cineva care are o problemă. Poate este vorba despre cineva care e zgârcit aici. 10 de bâte. Da, ofițerul. Văd aici pe cineva care are multe responsabilități pe cap în viitorul apropiat. Poate ești tu sau poate e altcineva. Da? Ce mai văd este și o rezolvare care apare. Deci, tu în viitorul apropiat aici primești o veste despre un final, da? Cum că ceva s-a finalizat, cineva a plecat dintr-o situație, cineva a reușit să rezolve o problemă. Am întrebat de soluție, da? Soluția e ca această speranță să fie pusă în practică, să devină realitate. Dar soluția, uite, poate avea legătură cu zona justiției. Soluția este ca cineva să acționeze rapid, pe neașteptate. Soluția este ca cineva să se deschidă în fața unui nou început. Văd o persoană care este foarte glumeață, este foarte energică, mereu îi place să facă surprize, îi place să facă, nu știu, cadouri, îi place mereu să fie în centrul atenției, să glumească, să se bucure. Da? Surpriza e ca cineva să ia atitudine. Da? Văd o supărare aici privind niște bani. Da, poate are legătură și cu a investi timp, a investi energie, a investi bani. Să vedem în final ce se întâmplă. Ia uite, 9 de cupe și cavalerul de bâte. Ia uite ce multă pasiune. Parcă ești aici liniștit, împlinit, mulțumit. Stai ca un rege, ca o regină și vine cineva către tine. Poate să fie o întâlnire pasională, poate să fie o bucurie foarte mare pe care o ai privind o distracție, o petrecere, privind o întâlnire cu oamenii dragi ție. Însă văd aici multă împlinire, bucurie mare și multă pasiune. Însă atenție, că nu văd nimic stabil, adică aici se simte doar o bucurie mare, un entuziasm. Pe cavalerul de bâte n-ai cum să te bazezi, că lui îi plac aventurile, dar îi place să trăiască momentul. Acum poate să fie și o parte, da? Dintr-o relație în care e distracție, e plăcere. 9 de cupe. E ieșit femeia și dorința. Deci dacă ești femeie, uite, o dorință devine realitate. Sau te simți dorită ca femeie, te simți apreciată. Dacă ești bărbat, văd aici o femeie bucuroasă, o femeie liniștită. Deci bucuri această femeie, o liniștești, îi umpli sufletul cu bucurie. Și, da, mai văd, mai era și cartea geloziei aici. Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte e și cu un bărbat, dar aici bărbatul și inamicul. Pentru unii, nu știu, poate e un triunghi amoros, știu eu, cei singuri, vedeți că puteți să cunoașteți pe cineva, doar că este o persoană care vrea în special să se distreze. Vrea în special să glumească, să se simtă bine pe moment. Adică nu e o persoană care să vrea familie de-a doua zi. Asta. Minciuni. Niște minciuni aici. Sau cineva care e bolnav cu minciunile. Hai să vedem surpriza. Surpriza, asul de spadă. Surpriza este o hotărâre care se ia. Surpriza are legătură cu un nou început. Surpriza are legătură cu un adevăr, o soluție care se găsește.
Hoțul și iubirea. Cineva care alege iubirea sau cineva care fuge de iubire. Poate fi și un adevăr care apare privind o înșelăciune. Poate fi și asta, asta e surpriză. O femeie în vârstă, o văduvă, un copil. Na, surpriza poate să țină și de un nou început, de o nouă persoană. Poate o decizie, uite, din punct de vedere profesional, mai poate să fie. E ca o pierdere, e ca o negociere. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Cineva care te vorbește de bine în casa sa și care trece printr-o schimbare destul de mare, printr-un sfârșit și e cu noroc. Și două persoane care discută în legătură cu o proprietate, în legătură cu o instituție, poate este o ședință undeva. Hai să vedem aici o bucurie mare, proces și judecată, o bucurie mare în legătură cu o hotărâre care se ia. Deci poate să stai de vorbă cu cineva și împreună să decideți să faceți nu știu ce activitate împreună. Sau poate fi o hotărâre legată de relația de cuplu pentru unii dintre voi. Și surpriza e o întâlnire, dacă cineva vrea să te revadă, cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate este un prieten, poate e un fost coleg de muncă sau cineva din familia ta. Pentru unii e și de dragoste. Doamne ajută, dar nu e neapărat, da? Gândiți-vă că mai aveți și prieteni în jurul vostru, aveți și familie, poate aveți și un loc de muncă. O bucurie de departe și o boală. Poate e vorba despre o bucurie în legătură cu o problemă de sănătate care durează de mult timp sau e vorba de o supărare a cuiva care e de mult timp aici. Surpriza poate să țină pentru unii și de o întâlnire, da? Dar atenție, care are legătură și cu niște intrigi între femei în urma unor noutăți care se află, în urma unor informații care se află, da? Și aici văd eu un noroc mare, un noroc foarte frumos. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Nu te pot lăsa să te apropii de mine, sunt de vină pentru tot, zice cineva. Mai văd pe cineva care are nevoie de timp ca să înțeleagă ce simte. Sunt fericit cu viața mea, sper că vei fi și tu într-o zi. Și mesajele astea ți le transmite cineva. Te-am rănit, dar regret nespus. Nu te pot uita. Știu că am dat-o în bară. Hai să vedem oracolul ăsta ce zice. Ce carte s-a întors? Văd aici o persoană sigură pe ea, o persoană conducătoare, este o persoană nonconformistă, cineva care ascunde ceva valoros. Da? Știi cum e? Cineva când ascunde o chestie, fie este ceva
total nesemnificativ, fie este ceva extrem de important. Da? Și mai avem casă, relocare, familie, cineva care se mută, da? Nu știu, primești o veste de la cineva că, nu știu, că trebuie să te muți. Sau afli de cineva, uite, care are niște probleme în legătură cu niște acte, cu o gelozie, cu niște bani. Am mai întrebat și mi-a ieșit așa, un bărbat matur sau un bărbat, o moștenire, ceva valoros. Avem provocări, da? Provocări pe care cineva reușește să le depășească și apoi avem stabilitate și creștere. Deci e clar aici că cineva reușește să depășească niște provocări. Da? Doar că vei rămâne surprins de felul în care, sau poate tu reușești să depășești niște provocări. Doar că vei rămâne surprins, nu știu, că avem aici din nou, deci lupul, care reprezintă un inamic, care reprezintă o persoană care nu e foarte, să zic așa, benefică. O înțelepciune, o femeie matură, putere, resurse. Poate e cineva care are niște probleme. Da. Mai vreau un mesaj de la îngerii romantici. Ce zic ei? În primul rând trebuie să-ți chemi sufletul pereche. Deci cei singuri, îngerii recomandă să faceți afirmații, să faceți rugăciuni, să vizualizați. Probleme în familie, ci că iubirea ta se vindecă pe cât îți ierți părinții. Poate unii dintre voi aveți probleme în familie sau partenerul are. Tu atragi iubire, atragi lucruri frumoase atunci când te bucuri de fiecare moment. Și ci că încearcă să te cunoști mai bine. Pe cât te vei cunoaște mai bine cu o persoană, pe atât se vor închega acolo legături mult mai puternice între voi. Da. Mai vreau o carte. Lună de miere, bucură-te de timpul petrecut împreună. Da? Aici poate să însemne și o după-amiază pe care o petreci împreună cu cineva sau un weekend. Dar mai văd și decepție, da? Că cineva poartă o mască falsă în povestea asta. Și că lasă-ți prietenii să te ajute, cere și acceptă ajutor. Mai ales cei care vreți să ieșiți dintr-o situație toxică. Vedeți că, nu știu, și cărțile zic că aveți ocazia, că mai aflați niște chestii. Mai conștientizați. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Dacă doriți, vă aștept cu drag și pe aplicația care îmi poartă numele Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc!